Salutare la toată lumea! Numele este David și să vă facem un videoclip cu Clash of Clans. Aceasta este baza mea de pe Clash. După cum vedeți, sper să vă placă și vouă. Clanul nu o să vă arăt. Nu, acolo. Nu. Îl voi pune. Ok, nu îl voi pune acolo. Nu l-am. Lăsa. Aici e. Ce am văzut când am intrat pe Clash că m-a atacat unul. Hai să vedem cu ce ne-a atacat. Eu puteau să băgați în mine. Ia. De cât 63 mi-a luat. Ok. Ok, e bine. E bine. Ok, în sfârșit le am și eu de 3. Ăla și... Ok, hai să băgăm niște băieți. Ok. Băieți. Ok. Oh, ați văzut cât de repede am făcut? Nu mai jucat mult Clash, nu mă mai jucat de mult Clash. Și am zis să mai intru și eu pe Clash să văd ce mai este. Da, astăzi am pus și ceva cu case opener. Sper să vă placă acel video. Hai să trecem de pe Clash. Ok, deci ăsta e bun. Și ăsta e bun. Da. Na. Mi-era dor de melodia asta, sincer să fiu. Hai să băgăm pe aici. Nena, arcașele, doamnele, arcașele frumoasele. Hai că uite ce fac. Ce față. M-am trebuit să carcasele de 3. Ok. Deci am luat 200 lei în câteva minute. Mai avea braza comprat, sincer să fiu. Multă și acești meme wizards. Ăștia. Acum multe. Carcase, uite cât de bune sunt. Da, nu mă gândesc să mă casă la 3. Da. Așa. Pe fiecare videoclip o să dăm o bază și atât vom face. Sper că am luat full acestui tip. Perfect. Îmi voi da și aici un request și voi face trupe. Da. Bum. Ok. Că și fac acest videoclip, Clash of Clans va apărea o dată pe săptămână. Va apărea Clash of Clans.
Da, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și voi butonul acela de like. Pentru că, sincer să fiu, eu chiar nu văd doare mânuța. Uite, puteam să atacă mânuar. Deci mi-am dat seama că e oară. Ce număr sunt eu? M-a atacat deja? Unde? Ia să vedem cum a atacat. Are Barbarian King, oameni buni. Mulțumesc. Are Barbarian King. Ce aș putea să-i fac? Da. M-a cam rupt. Și dragon. Aha. Da. Da. Comentați și faceți mai bine. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă butonul like pentru că mă aștept și multe. Deci eu am fost și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa!